Salam aleikum! Bună dimineața, român! Aici Hasan vă iubește și vă respectă, pe toate doamnele, domnișoarele, prieteni și prietenele mele. Vă iau la orele 4:30, 5 fără ceva cât e ceasul, către Tribunalul București. Vă iau către orașul București ca să vedeți cât de frumos e noapte. Doamne ajută! Allah cu mine să fie! Virează la stânga pe strada Mânzului. În 200 de metri. Virează la dreapta pe strada Luduș. Hai mă așa că știu unde să ajung. Mi închide deocamdată. Ai făcut cruce? Da. Mergem încet, nu ne grăbim. Da, n-ai de ce să te grăbești, Birei. Ai de ce să te grăbești. Ia încet, mai rost. Nici morții nu s-au întors. Dar nici nu ne trebuie nouă să fie aglomerat. Nu trebuie să nu fie nimeni pe traseu. Să fie bine. Acum știm unde e, îți dai seama. Așa am pus pe pește și de unde să știi. Ce treabă am eu cu ei? Nu zic. Am venit încet, nici nu m-am grăbit. Păi da. N-are rost. Să mergi încet. Mai era una, să duceam spre capăt, ai văzut? N-am treabă, mamă. Nu, zic. Sunt în regulă cu totul. Da, știu. Că de-aia am și vrut ca să fac tot ce-mi trebuie să n-am probleme. Frână ne-am pus, frâna de mână am pus-o, era să-i mână am pus-o. Ia uite ce viteză avea. Da. Nu știi cum sare cât un eu de la în față.
dăm telefonul meu și cablul ăla. Ai răbdare. Păi tot ești la roșu. Ai răbdare. Stau. Că încă nu s-a oprit mașina, degeaba e roșu. Am înțeles. Ok. Telefonul și cablul ăla vreau. Acum ai răbdare la următorul semafor. Hai bine. Ok. Ia. Mulțumesc. Și bagi în priza aia verde, albă acolo lângă tine. Dar nu, lasă că rezolv. Că e aprins, văd LED-ul. Dar nu am treabă, că am baterie externă. Sunt în Da, ai curent la mașină. Dar nu mai e nevoie dacă am bateriile după mine și sunt full. Hai grijă pe mine. Hai. Să face treaba ta. E cam aburit geamul. Lasă. Aici la gara Basarab, București. Ei trebuie să se asigure, nu eu. Ați înțeles? Da, iubire. Așa. Legislația rutieră pentru mine e ca Coranul de credincios.
Ce pula mea ați oprit aici? Păi nu vezi, mă, că e roșu. Nu vezi că e verde? Sunt ei frost, uite, verde. Doamna, e roșu în partea stângă, dacă te duceai în stânga. Compilotule, Da, belește bine ochi. am înțeles. Uite, cum e aici roșu, vezi? Da, Aici da. da, ok. Aici e roșu și pe stânga, în dreapta și în stânga și înainte. Dacă ăștia e, ăla e din Gorj și e Oltean, ăsta e din Praova. La ăștia nu știe care e semafoare, că e înainte, că ăștia, nu, ăștia e prima dată, cred că pe București. La ei nu știe cu două semafoare, aici la ei are un singur semafor care face și stânga și dreapta. Ei n-au văzut în viața lor semafor, două semafoare, unul care e verde, care merge înainte, și unul care e roșu, care face stânga. Stai, ce? Păi da, stau în spatele los. Te grăbi, că n-are rost. Cine se grăbește? Ușor. Pe unde o iau eu ajung imediat. Păi știu. Trebuie să sergem când ajungem acolo. Da, facem iar doi. Și locul tot acolo. Da. Punem mașina, că n-are rost. Să ne... Ținem drept înainte? Da, mamă. N-am mai luat pe la Obor și pe alea pe acolo. Păi n-avea rost. Stai ușor. Cu verde. Hai.
circul s-a făcut roșu. Da. Ăla a luat-o pe roșu. Păi, da, Aia și fă că e de ăla, cum îi zice. Unde e? Nu mai vedem semafor. Las că l-am aici pe partea asta. Ieșim pe aia, pe la Pro TV. Da, iubirea mea. După aia facem dreapta și după aia ieșim pe Dudești. Da. După aia direct tribunal. Ce vrei, băi? 15 minute am făcut până aici, de acasă să faci. N-avem ce face, trebuie să ne... Îți dai seama, îți făceai dacă Da, nu dacă era plecai TB-ul. mai târziu și alea, era jale ce era pe traseu. E jalecă cu ăștia, cu școlile, cu serviciul dimineața, nu pleacă când trebuie, pleacă în timpul ăla când Gata, iubire, că e verde. nu e verde. Da? Da, e verde. Nu e verde. Uite sus! Da. Cum nu e verde? Dacă eu spun că e verde, Era roșu. A, dacă era roșu pe partea altă. A, uite la ce viteză are. lasă-i în pace. Mergi Am treabă. viteza ta. Că n-are rost să... Lasă-i în pace, treaba. Mie îmi place să fie liber așa. Bucureștiul. Dacă pleci de nebun, da. Dar asta nu că plecăm noi de nebun. Plecăm că avem necaz. Necaz. Ce să facem? Trebuie să ne rezolvăm treburile, nu putem să lăsăm nimic așa. Ce faci, mă? Ce sigur, nu nimic. Da, e calea, frate. Ca prostul așa. Hai. Că e galben. Da. Ține-te bine. Nu, tată. Da, cine? E, nu, tată. Ține-te bine. Că n-ai cum să te duci, că aici e mai ales că Da, știu. e în centru multă poliție. Nu. Ești normal. Uite, dacă treceam pe roșu, mă lovea ăla cu autobuzul. Și după aia ce fac? Păi da, nu viața mea. Nu are rost. Stăm exact, e de stat. Trebuie să respecti semafoarele normale. Păi da. N-are rost. Uite, acolo poți să treci, că pe intermitent, adică să te asiguri tu. Dacă ai drum de prioritate, Da. treci tu. Dacă n-ai, ce de trecere. Gata. Așa e. Sunt multe semafoare, n-ai ce să faci. Aici e unul după altul. Ai și trecere. Da. Eu am drum de prioritate. La asta nu mi-a acordat. Dacă veneam în viteză, amândoi eram vinovați. Eu, că am venit cu viteză, ăla că nu mi-a acordat prioritate. Păi, Și până la urmă, tot nu scoteai nimic. păi, ce faci? Așa că... Plătești în pula mea taxe și Bucureștiul e făcut praf. Praf, praf, praf. Da, știu. Aici te uitai tu să-i dai lui ăla, loc să treacă și ăla. Când Când am venit spre casă. Da. Deci ziceai tu, tai pe loc, păi, dar trebuia să-i Da. fac loc la om să ducă, că făcea dreapta. Da. Păi n-am știut. Nu o problemă. Care-i treaba? Nu se știe. Am luat și un loc la mine. Ca să ne dea Bravo. capul. La fel.
pe aici. Dacă pe acolo e interzis. Da, până nu trebuie, nu știi că pe acolo era să o iau. Te-ai zăpăcit. Ce să faci? Te-ai zăpăcit de tot. Aici zice, da, trecere. De pe aici cum te-ai zăpăcit? Pe aici? Ce-ai interzis? Ce-ai făcut? Te-ai zăpăcit? Trebuia să o țină înainte. Nu știu de ce faci așa. Stai din gură. Se mai întâmplă. Nu, trebuie să o iei pe aici dreptul înainte? Dreptul înainte, zice. Deci nu e interzis? Că văd că e interzis. Încolo zice că e interzis. Vezi ușor. Stai fui. Da, încolo era interzis, aici trebuie să o iei așa înainte. Gata, treacă pe aici. Te-ai zăpăcit de tot, Flo. N-am făcut vorba lui ăla. N-am făcut, domne, ore de noapte. N-am făcut ore de noapte. Nu o problemă. Mai te zăpăcești. Ce vrei? Se mai întâmplă, doamnă. Nu am văzut nimic. Se întâmplă, da? Nu. Pe aici? Pe aici, da.
la Piața Muncii. Da, uite, N110, nici n-a început mașinile normale de lucru. Victor Babel se numește spitalul ăsta, că nu știam cum se numește. Păi nu știu că ți-am zis eu anul trecut. Da. Cu tuscăurile lui ăsta. Ce căutat ăla pe acolo? Nu știu, ce știu ce căutat. Se duce pe străduța aia. Da, așa. Unde te duci și tu? Lasă-mă să cu ce treabă ai. Te duci. De înainte. Da, noi acum... O luăm înainte. Tot înainte, nu? O luăm înainte și după aia facem dreapta. Deci se asigură să vadă că vine altă mașină. Nu mă interesează fata mea. Nu, zic, ăștia. O iau și-o ca tine, lasă-i în pace. Păi da, ce treabă? Ai tu ce să... Ele știi. Tu trebuie să păstrezi pătrățica asta ta. Da, știu. Uite, ăla nu știe, dacă e din Ilfov, nu e din București, nu știe unde o ia. În stânga, în dreapta, a venit după prima bandă, s-a dus iară înapoi de unde a plecat. Știi. O să te uiți la semafor. Păi e în fața mea. Dacă pleacă aia din față e verde. Dacă nu pleacă, nu e verde. Așa că. Aici am ajuns la Piața Muncii. Mai avem puțin și ajungem la Dristor. Așa arată un București dimineața. Liniște la ora 5 dimineața. Cât e ceasul, doamne? Nu știu. E fără 5. La ora 5 ia uite. Unde te duci, mă, ăla, de la Ifo? Lasă-mă, dracu, tu te uiți după el. Lasă-mă, fata mea, că mă uit după el, fata mea. Trebuie să fiu atent, că omul e de la țară și poate face o vreo manevră greșită. Și ce faci? Aici iar am venit pe drumul ăsta, știi? Da, știu. Trebuie să te fii asigurat. La noi vine autobuz, tramvai, dar după cum se vede, nu merge tramvai, aici merge autobuzul. Acum facem dreapta. Da. Otudești. Aici vedeam pe domnul Adrian și pe Jean. Da, știu. De la Craiova. Da, știu.
Acum a ieșit ăștia la muncă, la ora asta. Pe vremea lui domnul Ceaușescu, tovarășul Ceaușescu, la 5 deja era lumea plină în tramvai. Dacă te grăbești, domnul, chiar te rog să te invit mai departe, nu sta după mine. Eu merg ca moș. E mașina scumpă și nu-mi permis să nenorocesc. Mai bine că lucrăm, da? Da. Dacă fură ăștia capacele de aici, dacă nu te duci cu mașina direct. Da. Vorbiți singur, doamnă. Da, așa este. Dreapta, doamnă. Da. Ce ai uitat? Era să iei încolo, în parc. Aici, iar eram să... Da, tot în parc. Nu, pe banda aia. Ce ai tu, ai cu parcul. Nu e parc aici. Sau ce ai? Stai, banda cealaltă. Da. Sens. Gata, hai. Verde la amândoi? Da. Da, doamne. Primul pieton văd și eu acum. Ce ai făcut, fai? Ai căzut din pat? În 35 de minute primul pieton îl vedem. Acum s-a trezit. Noi deja suntem la treabă. Ăștia de-abia se trezește. Ăsta e pe Anglia. De țigan. Are volanul pe dreapta. În spate. Da. Dar nu știam pe unde e.
hotărăște tribunalul. Da. Dar n-ai cum decât pe unde știm noi să mergi. Ia uite aici. Aici nici pic de groapă nu e, frate. Ai înțeles? Da. N-am auzit să trocăne aici mașina. Ce facem asta? E verde. Verde, da. Mergi încet. Ia uite. De unde dracu să o văd pe drogata aia? La ora aia. Da, fata. Aici te zăpăcise. Aici, da, era mai pe partea cealaltă se face. Da. Că eu am văzut că tu pe străduța aia ești direct la uliță. Hai. De-aia ți-am zis, trebuie pe aici știu eu că am fost pe eu, dar am luat talonul la mașină. E înapoi pe partea alaltă, nu aici. Uite Udriște în față. Da. Strada cealaltă, iubire. Da. Asta e de aici. Aici? Nu, asta e de aici, care intram aici. E roșu, așteaptă. Pe aici am intrat noi? Păi pe aici am intrat, n-am intrat pe aici sau pe partea cealaltă? Nu mai știu. Parcă pe aici am intrat. Hai. Sigur pe aici. Da. Păi, am intrat pe aici Da, da. și am luat așa pe străduțe și am ieșit direct la Udriște. Nu, parcare, aici e parcare. Așa e? Aici e? Da. Ca să vedem unde e, trebuie să intrăm undeva. Pe undeva. Poliți. Hai mă, dă-i aceea că spun eu, uite așa, ia-o pe partea asta. Pe unde? Stai aici. Pe aici e Udriște, fă. Ia-o așa. Unde? Uite pe străduță, așa, încoace. A, da, pe aici. Ce, Doamne, iartă-mă ai. Și aici mi se pare, dacă nu mă știu pe străduța asta. Pe aici am intrat. Hai, mergi mai departe. Parcă pe aici, nu? Străduța asta. Da, pe aici e. Ha? Sigur? Sau pe partea cealaltă? Nu mai țin minte. Nu, nu e pe aici. Da, e așa, hu. Pe strada cealaltă, mi se pare. Ai răbdare. Păi am. Suntem pregătiți, condu prudent. Suntem pregătiți, condu prudent. Virează la dreapta. Apoi virează la dreapta. Hai să ieșim că nu e bine. Să
suntem aici, pe asta e strada Vintilă. Pe undeva mai în față, cred că e. E parcare. Unde e roșu, ia că nu știu. Deci că spun eu, sigur că acolo tot intermitent este. Că mai e o străduță. Cred că aici e parcare. Virează la dreapta pe strada Vintilă Vodă. Apoi virează la dreapta pe strada Anton Pan. De pe prima bandă virează la dreapta pe strada Sfânta Vinerii. Apoi virează la stânga. Închide. Parcarea tribunalului. Trebuie să fie Tribunalul dicos. junior, așa îi zice, iubit. Nu, mamă. Da? Parcare. Parcarea tribunalului. Parcarea București. Ia să vedem unde mi-a dat. În jurul tău. Suntem pregătiți să pornim. Virează la dreapta pe strada Sfânta Vinerii. Parcă pe aici e. Unde? Înainte, nu? Aici e. Ha? Aici e, sigur. Ia. Să vedem. Aici e. Nu? Aici. Aici e, iubire. Aici. Parcare, uite parcare. Da, cam e și noi. Unde e parcarea? Mai în față. Mai în față un pic? Aici. Uite, iubire, aici e. Bă, Ai ajuns uite la aici. destinație. Uite, Da. aici e parcarea. Dacă vine mașina. Păi, așteaptă dacă vine mașina. Uite aici. Și noi parcăm acolo unde am parcat noi rândul tău. Ai auzit? Uite aici. Direct. Te dirigezi eu dacă vrei. Nu te duci mai aici? Nu, Sau- full. A, la locul nostru? Da. Te dirigezi eu? Nu. Acum să mă dirigez. Da, așteaptă un pic. Zi, fata mea. Da. Zi. Vei să fie la... Vino încoace în față, ca să vezi că alba. Așa, opa, atâta, hai. Ia o față spre mine. Acum te-am pus exact pe liniile normale ca să înțelegi?
Nu e. La bancă. De ce nu e? Ce bancă e acolo? Da, ai în mașină. Ridică-ți pantalonii mai sus, bine. Păi și te bălești pe jos? Păi să te bălește pe jos. Păi și ce vrei să-i fac? Asta așa e modelul. E că vă filmat cum a fișat.